last. Dar nu va dura. You know, when you have a marvelous meal, Și când ai o masă, un festiv and în you fața say, ta I've been waiting for this for ages. și spui, wow, am așteptat asta o grămadă de timp. But that doesn't do anything for you the next day. Dar nu te ajută cu nimic în ziua următoare. And what I'm talking about is not these sort of fleeting bits of happiness that you could get by striking a match in the dark. Eu nu vorbesc despre a avea aceste experiențe trecătoare ale fericirii pe care ai putea să le ai ca atunci când încerci să aprinzi un chibrit și se stinge. What I'm talking about is not a succession of pleasures, Nu vorbesc like despre a succession of matches being struck. succesiune de plăceri ca o succesiune de aprindere ale unui băț de chibrit. It's about the sense of being content because you're in touch with the source of your being. Ci mă refer la mulțumirea și fericirea care vine din faptul că ești în legătură cu Cel care te-a creat. My joy I give to you, said Jesus, the most joyful person ever. Bucuria mea, fericirea mea, vă dau vouă, a spus Iisus, Cel care a fost cel mai fericit om. Because I want your joy to be full. Pentru că vreau ca fericirea voastră să fie deplină. So yeah, you can have partial happiness for a bit. Da, poți avea fericire parțială pentru un timp. But you can't have that lifelong sense of being in touch with the life giver and the lover. Dar nu poți să ai If you keep acel God out. sentiment al împlinirii și al fericirii continue și eterne dacă nu ești în legătură cu Cel care ți-a dat viața. You are fantastic. You're doing so much work tonight. Thank you. Another question. Este fericirea obligatorie pentru un creștin? Is happiness compulsory for a Christian? Is happiness compulsory for a Christian? No. You can't be filled with joy when there is a grave and you're putting your dead mother into it, unless you hate your mother. There's going to be sadness there. Nu poți să fii fericit atunci când există un mormânt în care îți pui mama moartă, decât dacă o urăști. But you know, that sadness Acea tristețe of bereavement, of losing something, plângerii, there is pierde pe still, cineva. there is still this underlying sense of contentment. Chiar și acolo există un sentiment al bucuriei. I remember a friend of mine burying her mother. Îmi amintesc un prieten care și-a mormântat mama. And she threw a bouquet of flowers into the grave. Această prietenă a aruncat un buchet de flori în mormânt. And she thanked God for her mother. Și a mulțumit lui Dumnezeu pentru mama ei. And she went away with remarkable peace in her heart. Și a plecat de lângă mormânt cu multă pace în suflet. And I've taken a lot of funerals because I'm a priest. Am fost la multe înmormântări pentru că sunt preot. And I don't see that very often in people who haven't got the peace of God and His joy and fulfillment in their lives. Și nu am văzut lucrul acesta de multe ori, pentru că mulți oameni nu au acest sentiment al păcii și al împlinirii în Hristos. How are we doing for questions? De ce modelul creștin de fericire ar trebui să fie superior celui budist, yogin sau orice altă religie? Why does the Christian model for happiness have to be superior to the Buddhist, yoga one, or any other religion? Well, why does the Christian prescription for happiness be better than any other religion? Again, that opens up an enormous discussion. Asta deschide o discuție foarte largă. I think that I would want to begin to answer it like this. Și începe să răspund în felul următor. The Buddhist answer Răspunsul budist is atheistic. este ateu. There is no God in classical Buddhism. Nu există Dumnezeu în budismul clasic. And so the aim
of Buddhism is to gain some sort of contentment by applying 8 critical steps. Scopul budismului este să ajungi la o anumită stare de împlinire urmând 8 pași. And what you're trying to do in Buddhism is to deny the passions and the feelings and to make yourself away from them. Și ceea ce trebuie să faci în budism este cumva să te negi pe tine însuți și să te depărtezi și să negi toate pasiunile și toate dorințele tale. So it's denying your personhood. Deci este o negare a persoanei proprii. The Christian faith is to fulfill your personhood. Dar credința creștină spune că scopul este să îți împlinești persoana. God doesn't say suppress your desire for happiness and all your other feelings, keep them down. Hristos, Dumnezeu, nu spune că ceea ce trebuie să faci este să-ți înăbuși orice pasiune și orice dorință pentru fericire. He says, they're good. I'm the creator. I put them there. Eu sunt creatorul, eu le-am pus acolo. Come to me and I will fulfill them. Vino la mine și ți le voi împlini pe deplin. And you won't find that in any other faith in the world. Și nu veți găsi lucrul acesta în nicio altă religie din lume. So I commend it to you. De aceea I commend him to you. vă recomand și vi-l prezint în seara Any aceasta. more? What, should we have one more? I mean, I'm happy to be here all night, but there's food waiting out there. What should we do if we're not happy with what we're doing now? What a wonderful last question. Întrebarea este ce să facem dacă nu suntem fericiți cu ceea ce facem acum? What should we do if we are not happy with what we're doing now? There is a remarkable verse in the Old Testament of the Bible that runs like this. În Vechiul Testament există un verset fantastic care spune în felul următor. My people, says God, my people, poporul meu, spune Dumnezeu, have forsaken me, the fountain of clean water. s-a lepădat de mine fântâna apei curate. And they have hewed out for themselves cisterns that can never hold water. Și au săpat puțuri care niciodată nu pot ține apă. So if you're not happy with the cistern that you have hacked out, Dacă nu ești fericit cu puțul pe care l-ai săpat tu, trying to find fulfillment in money, sex, power, all these things, ai încercat să găsești fericirea în bani, în putere, în sex, then come back to the fountain of pure water. întoarce-te la fântâna apei veșnice și curate. He wants to flood your life with his joy. El vrea să-ți umple viața cu bucuria lui. But you have to take a step. Dar trebuie să faci un pas. And that step is to unbolt the door and invite Christ. Și acest pas este să tragi toate zăvoarele și să le inviți. Well, thank you all. You've been fantastic with questions tonight. Vă mulțumesc tuturor, ați pus niște întrebări extraordinare. We're on again later on. I'm not quite sure where it is, but it'll be on the subject of suffering next time. Data viitoare când voi vorbi despre suferință. How does that fit in with the Christian claim? Și cum se potrivește ea în imaginea oferită de creștinism. So I think back to our chairwoman, and I shall be here afterwards if you want to say yes. I've said Christ, I've said yes to him, and I like one of these little booklets. Voi fi aici și după ce se termină și puteți să veniți la mine și să îmi cereți una dintre carticele dacă ați spus. Thank you very much, Diana. Mulțumim și noi. Haideți să-l aplaudăm pe Au fost câteva întrebări la care nu am primit răspunsuri, dar dacă aveți dorință să le